Vă spuneam ceva mai devreme, discutăm despre ce se va întâmpla cu legile justiției, cu pensionarea magistraților, cu marile proiecte de reformă, cu Ministrul Justiției, Stelian Ion. Bună seara, domnule ministru. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Acum, plecând de la acest subiect al zilei, așa ca o notă de început, am văzut că Ministerul Justiției s-a mișcat foarte repede în a intermedia toată procedura asta legată de domnul Alexe. Așa este firesc să ne mișcăm repede, pentru că nu avem niciun motiv să nu facem asta. Aceste proceduri au fost folosite în trecut ca paravane pentru unii foști demnitari sau pentru unii parlamentari pentru a se ascunde de urmărirea penală. Nu este cazul. Trebuie aceste urmăriri să-și urmeze cursul și în funcție de soluție să se dispună de către procurori ceea ce consideră dumnealor în baza probelor ce se vor administra. În niciun caz nu ar trebui să se mai folosească aceste imunități în scopul de a se sustrage de la urmărire. De altfel, cred că e și în folosul politicienilor care nu au săvârșit fapte să dovedească mai repede acest lucru. Dacă au săvârșit fapte, să plătească, bineînțeles. Domnul Alexe, trebuie spus, a susținut de la bun început că e nevinovat și că va clarifica și că nu are nicio problemă să clarifice în justiție acuzațiile care îi se aduc. Acum, sigur, domnul Alexe este în momentul de față președinte al unui Consiliu Județean, nu este parlamentar. Aici, probabil că, nu știu, putem să mai dezbatem mult și bine dacă vor mai interveni dosare pentru parlamentari. Și acum o să fie interesant că s-a schimbat majoritatea parlamentară. Cum se vor întâmpla lucrurile în Parlament atunci când va veni vorba de încuvințarea unei urmăriri prin acea faimoasă ridicare a imunității, cum îi spunem noi simplificat? Nu am nicio îndoială că în această formulă parlamentară se vor încuvința aceste cereri. De altfel, în discuția referitoare la revizuirea Constituției, va trebui să discutăm la modul cel mai serios dacă nu cumva ar fi necesar să renunțăm la acele imunități altele decât pentru votul exprimat și pentru opiniile politice. Pentru că am văzut că de-a lungul timpului aceste imunități s-au folosit, așa cum spuneam, drept paravan de către persoane certate cu legea care au încercat să se ascundă în fel și chip după respectivele imunități. Ca lucrul ăsta să nu se mai întâmple, ziceți dumneavoastră, e clar modificarea Constituției. Numai în felul ăsta se poate termina odată cu bâlciul ăsta de fiecare dată. Da, aceste imunități sunt prevăzute în Constituție. Există state care au imunități asemănătoare cum avem noi, există state care au imunități doar pentru votul exprimat și pentru opiniile politice exprimate. Din experiența anilor trecuți, eu chiar cred și am lucrat la o propunere de revizuire a Constituției pe care am propus-o la un moment dat spre dezbatere. Am propus inclusiv acest lucru la o revizuire pe această temă. Ne întoarcem ceva mai încolo la modificările constituționale, poate vorbim și de ce se poate întâmpla sau remedia în legătură cu felul în care funcționează însăși Curtea Constituțională, da, acuzată tot timpul că e politizată și că dă decizii ori în funcție de interesele celor care îi trimit pe judecători acolo, politicienii, ori în funcție de propriile lor interese, care au legătură cu banii, cu pensiile speciale. Vorbim și despre asta. Până atunci, urgențele, domnule ministru, au rămas lucruri nerezolvate. Ani de zile am discutat despre felul în care au tot ciobit, știrbit, masacrat în unele cazuri cei din regimul PSD-Dragnea legi ale justiției. A rămas în continuare modul ăsta pe care ei l-au instituit de numire a șefilor marilor parchete, de exemplu, în care președintele, am văzut, a ajuns un element de decor, în care avizul CSM a fost și el tratat ca un element de decor, până la urmă, chestiunea stând în mâinile Ministrului Justiției. Ce se va schimba, dacă se va schimba? Sunt multe priorități. Dintre priorități, una se referă la desființarea secției de investigare a infracțiunilor din justiție. Avem foarte multe argumente, secția specială, avem foarte multe argumente în acest sens. Sunt atent și la reacțiile magistraților, asociațiilor magistraților. Le cunosc în mare parte argumentele, însă trăgând linie, consider cu tărie că această secție și-a ratat rolul pe care l-ar fi putut avea, pentru că eu personal, colegii mei, am fost mulți magistrați de asemenea și unele entități internaționale, am criticat de la bun început această secție, însă secția de investigare a infracțiunilor din justiție avea marea șansă să nu dovedească contrariul.
că este o secție eficientă, că poate face lucruri astfel încât să servească intențiilor declarate la momentul acela. Din păcate nu s-a întâmplat lucrul ăsta. Tragem linie și vedem apeluri, căi de atac retrase în dosare foarte controversate, în mod nejustificat. Vedem 6 rechizitorii doar în decurs de 2 ani de zile, de unde se voia o secție care să intre în forță și să rezolve această mare problemă. Nu au găsit nimic, domnule ministru. Ce să-i faci? Păi nu au găsit... E toată lumea curată, competentă. Nu au găsit, și... au dat 1067 de clasări, 6 declinări. Adică secția lucruri... asta, de fapt, a lucrat ca să-și închidă propriile dosare. Cam asta e ideea, nu? A încercat să producă ceva, dar n-a finalizat mai nimic. Din păcate, Liviu Dragnea, la momentul când a venit cu ideea asta, pentru că trebuie să fim foarte sinceri, din creuzetele biroului său au ieșit aceste idei, dar s-au folosit de unele idei care eu cred că au fost bune, bine intenționate în primă fază. Dar s-a distorsionat această idee de a avea un corp separat al magistraților procurori și s-a ajuns la o anomalie, pur și simplu, din multe puncte de vedere și v-am spus câteva chestiuni, v-am dat câteva exemple faptice care s-au întâmplat, dar vă mai reamintesc câteva. A fost acea anchetă pornită împotriva fostului procuror șef DNA în momentul în care și s-a văzut că a apărut chiar un scop în sine în momentul în care era propusă pentru șefia Parchetului European. După aceea a fost cazul Sorina, de care uităm foarte ușor și care a fost subiect de discuție în toată mass media. Au fost foarte multe clasări, așa cum vă ziceam. Deci, pe de o parte, am văzut că nu a produs ceea ce dorea să producă, și anume rechizitorii pentru cei care încalcă legea, și trebuie să privim adevărul în față. Uneori, din păcate, și magistrații încalcă legea. Ce vreau eu să spun este că desfințarea acestei secții nu înseamnă faptul că nu vor răspunde magistrații pe viitor. Este o idee falsă care se acreditează în spațiul public. Dimpotrivă, oricine încalcă legea, inclusiv magistrații sau mai ales magistrații, trebuie să răspundă. Mai e o chestiune. Superimunitatea însă și a lor, a procurorilor membrii acestei secții, pentru că nu se puteau ancheta decât unii pe alții. Nu putea nimeni din afara acestui corp al magistraților de la secția specială. Ceea ce înseamnă că dacă eventual ancheteze. Greșeau sau făceau anchete la comandă sau cu dedicație, un coleg de birou i-ar fi anchetat și era foarte puțin probabil să vină cu o soluție în defavoarea colegului atunci, său. domnule ministru, cum se așează lucrurile? Pentru că părea foarte simplu de desfințat secția asta specială. V-am auzit chiar pe dumneavoastră spunând în preajma audierilor, înainte să vă preluați mandatul, că e o chestiune care se poate rezolva foarte rapid. Și totuși, discutăm despre chestia asta foarte mult. O luăm de la zero cu procesul ăsta de culegere de propuneri de la magistrați. Cum ar fi bine să arate? Unde să fie plasată secția asta? Să nu se cheme secție, poate să se cheme altfel. Parchet în subordinea altui parchet, în subordinea ministerului, nu știu. Așa cum spuneam, secția specială, desfințarea secției speciale nu înseamnă exonerarea de răspundere a magistraților, faptul că nu vor mai fi anchetați. Este foarte important ca pentru fiecare categorie în parte de infracțiuni să ancheteze procurori specializați. Este un principiu foarte important care trebuie respectat. De aceea, infracțiunile de corupție vor fi anchetate de DNA. Infracțiunile care țin de crimă organizată, mai puțin, în general nu sunt magistrații implicați, dar să spunem că ar fi. Și astfel de situații vor fi anchetate de DICOT. Celelalte infracțiuni vor fi anchetate de Parchetul General și așa mai departe, după competența dată de lege. Asta e, din punctul nostru de vedere, este un lucru pozitiv, este un lucru bun. Nu este singura urgență din justiție, este una dintre urgențe. Legea poate fi promulgată ușor, nu se pornește de la zero, cum ați spus. Există un proiect. Au fost mai multe proiecte, unele respinse într-un anumit context, PSD-ul deținea majoritatea.
Există, în momentul în care am preluat portofoliul acestui minister, exista un proiect asupra căruia am avut o chestiune de obiectat, și anume aceea că în cadrul acelui proiect de desființare a secției se regăseau niște articole care confereau niște superimunități pentru magistrați și nu suntem de acord nici cu această idee. Nu trebuie să cădem dintr-o extremă în cealaltă. Și atunci, printr-o procedură de urgență prin Parlament, eu sunt convins că în maxim 2 luni de zile în care Parlamentul este în sesiune, se poate adopta o asemenea lege, astfel încât dosarele să fie repartizate în termen scurt către unitățile de parchet competente și, într-adevăr, magistrații care încalcă legea să fie cercetați, să fie trimiși în judecată, dar cei care nu încalcă legea să nu fie supuși acestei presiuni care a existat din partea secției, așa cum am văzut. Pentru că au fost situații în care magistrați membri ai CSM au fost chemați la audieri, adică niște practici pe care promotorii instituirii acestei secții le-au criticat cu privire la DNA. Eu spun că lucrurile în privința DNA-ului au fost bune, a fost o activitate bună, erau perfectibile și sunt perfectibile, s-au făcut și greșeli acolo, dar greșelile care au fost puse sub lupă au fost făcute la puterea 10-a de către secția specială. Bun. Deci, ce urmează să se întâmple, sau hai să vedem așa, care e orizontul pentru secția specială mai întâi? Am spus, după evaluarea mea, sfârșitul lunii martie este un termen rezonabil în care cred că poate fi desființată secția, fără să însemne asta că s-a rezolvat problema din justiție. Adică este doar un prim pas. Este un prim pas asupra căruia așteaptă răspuns și Greco și Comisia Europeană. Sunt chestiuni discutate și răzdiscutate. Procedura... Dar sunt multe alte chestiuni care și așteaptă rezolvarea. Pe de o parte, ies din magistratură, prin pensionare, mulți magistrați. De asemenea, în același timp, nu pot intra în magistratură pentru că legea care reglementează modalitatea de intrare în magistratură încă nu a fost adoptată, în urma unei decizii a Curții Constituționale pronunțate anul trecut. Nu s-a rezolvat această problemă. Există în Parlament depus deja proiectul și voi insista în Camera Deputaților și în Senat să se meargă foarte repede pentru a se putea face selecții pentru procurori și judecători, astfel încât să nu mai avem acea situație în care să intrăm în panică. Știți că am fost nevoiți să dăm o ordonanță de urgență la sfârșitul anului trecut, altfel dacă ar fi intrat în vigoare acele dispoziții, pur și simplu completurile de apeluri la tribunale și curțile de apel s-ar fi blocat. o ordonanță de urgență care a fost criticată de oponenții de la PSD, invocându-se exact referendumul pe care l-ați promovat. Pe care l-au boicotat și pe care îl criticau. Dintr-o dată sunt mari apărători ai acelui referendum. Dar pe care l-ați promovat împreună cu PNL în 2019, ca nicio modificare a legilor justiției sau a funcționării justiției să nu se mai poată face prin ordonanță de urgență. Și totuși s-a făcut asta. Scopul acelui referendum a fost foarte clar: pentru apărarea justiției, nu pentru distrugerea justiției. În momentul respectiv... Sub umbrela apărarea justiției pot intra tot felul de lucruri, de proceduri tehnice, cum e și asta, înțeleg. Asta e o chestiune de administrare. E o chestiune administrativă, da, dacă aș fi desființat secția specială prin ordonanță de urgență, dacă aș fi făcut alte lucruri prin ordonanță de urgență care se puteau face și pe cale legislativă, putea fi o discuție, însă în momentul respectiv, în momentul în care am preluat acest portofoliu, a fost foarte clar că este singurul mijloc pentru a evita o situație de blocaj. Acela a fost și scopul referendumului, pentru a sprijini justiția, nu pentru a distruge justiția. Domnule ministru, că ne mai așteptăm la astfel de ordonanțe de urgență sub motiv că ele reglementează chestiuni tehnice și administrative. Eu sper și să de nu fie cazul. Sper să nu fie cazul și voi... Dar nu excludeți complet. Nu ziceți, nu se va mai întâmpla niciodată. Am fost forțați punctual de un moment în timp. Vă dau un alt exemplu. La începutul pandemiei, deși referendumul făcea referire și la imposibilitatea modificării prin ordonanță de urgență a codului penal, s-a constatat că actualul cod penal sau codul penal din varianta aceea în vigoare atunci nu avea niște reglementări care erau absolut necesare în situația declarării pandemiei.
și atunci a fost nevoie de măsuri urgente, s-a dat o ordonanță de urgență în contradicție, dacă doriți, cu litera acelui text deci din referendum, dar în conformitate cu spiritul referendumului. Eu ce am spus a fost că îmi doresc să nu fie situații extraordinare, excepționale, care să ne facă să ne pună în situația de a adopta astfel de ordonanțe de urgență. Plecasem cu ideea de la pensionarea anticipată a unor magistrați. Înțeleg că vă așteptați la un val de astfel de ieșiri din magistratură pe motiv de pensionare anticipată. Aici e o discuție foarte amplă, care are legătură și cu motivele acestei pensionări anticipate. Da. Că sunt foarte mulți bani la mijloc. Sigur, cu cât începi să iei mai repede, cu atât mai bine pentru judecători. E un drept care li se cuvine, nu discutăm asta, dar cum pot fi împăcate toate lucrurile astea? Adică ce resorturi de convingere ați avea să împiedicați pe magistrați să beneficieze de acest drept al lor și pe urmă, făcând pasul mai departe, cum se poate rezolva totuși până la urmă chestiunea asta a pensiilor speciale pentru magistrați și tentația asta de a ieși la pensie cât mai devreme, că știi că după aia ai foarte mulți bani de cheltuit în buzunar. Eu, în calitate de parlamentar, am semnat demisia cu câteva zile înainte de împlinirea mandatului. În momentul în care am fost ales, nici nu știam că există acea pensie specială pentru parlamentari. Eu cred că magistrații nu au intrat în profesie datorită acestui gând că ar obține neapărat o pensie la un moment dat. Cred că nu ăsta e singurul resort care i-a animat. Sunt convins că nu este singurul. Mulți își doresc să iasă la pensie nu neapărat legat de pensia pe care o încasează, ci din alte cauze, pentru că au simțit la un moment dat presiuni, au simțit la un moment dat că ceea ce fac nu este poate apreciat. Au fost foarte multe astfel de cauze. Ce îmi doresc eu este să găsim reglementarea necesară pentru a-i opri în profesie, pentru că dacă pleacă, vom avea o mare problemă. Asta vă întreb. Cum? E practic niște bani, pe de o parte, mulți, pe care îi pot accesa bani. De vreme. Banii sunt un argument. Am înțeles. E și pe de altă parte, ce anume? Satisfacția, ziceți dumneavoastră, nu pot decât să mă gândesc la halul în care s-a tergiversat un dosar ca al Revoluției sau ca al Mineriadei din 90. Colectiv, în care flagrant un judecător s-a pensionat, bine mersi, în mijlocul cazului, bătându-și practic jos de tot ceea ce se construise până atunci. Și alte situații similare. Oamenii ăștia au într-adevăr foarte multe responsabilități, obligații, presiuni, un stres fantastic. Au și niște drepturi, evident, de care să se bucure. Dar cu drepturile sau cu responsabilitățile morale de a nu face gesturi de felul ăsta, cum rămâne? Ar trebui să nu facă gesturi de felul ăsta și voi avea discuții. Mâine voi avea prima întâlnire la CSM. O primă întâlnire cu membrii CSM în care îmi voi exprima intențiile, în care vom căuta să avem puncte convergente, pentru că îmi doresc foarte mult o colaborare bună cu CSM. Cum se vor face aceste lucruri? Magistrații trebuie să aibă mijloacele necesare din punct de vedere material, din punct de vedere logistic, din punct de vedere uman, pentru a-și face treaba. În momentul în care ești pur și simplu sufocat de sute de dosare pe care le ai în stânga, în dreapta ta și care stau să cadă peste tine, supraom dacă ai fi, este aproape imposibil să faci minuni, să spun așa. Oricare dintre noi am fi în acea situație, ar fi aproape imposibil. De aceea Ministerul Justiției trebuie să vină cu politici publice legate de justiție, astfel încât gradul de încărcare pe judecător, da, vorbim și de procurori, să nu mai fie atât de mare, încât să aibă răgazul necesar pentru a analiza dosarele fără presiune. De asemenea, presiune politică pe magistrați nu trebuie să se pună absolut în niciun moment. Și aici și CSM-ul are un rol foarte important și l-a manifestat de multe ori, în sensul în care a luat atitudine când au existat asemenea presiuni. Eu voi fi un ministru, poate printre primii, care pledează pentru limitarea atribuțiilor politicului în raport cu procurorii, spre exemplu.
pentru că... Ajungem la chestiunea procedurii de revocare, respectiv numire a exact. șefilor de mari parchete de care vorbeam mai devreme. Da. În momentul de față, ministrul Justiției e un superministru. Acum da, face ce vrea, cum a făcut de la Tudorel Toader încoace. Și de o decizie a Curții Constituționale, ministrul Justiției are o putere foarte mare asupra procurorilor. Și dacă dorește revocarea, poate face o evaluare din aceea și poate propune această revocare. Și președintele o să întârzie o lună, două, dar până la urmă tot o să semneze, cum s-a întâmplat cu doamna Chiove și faimosul caz. Ideea este că acea procedură este printre urgențele pe care le-am în vedere, modificarea acelei proceduri, în sensul în care să existe un echilibru al puterilor, astfel încât politicul să nu fie singurul factor decident. În sensul ăsta, CSM-ul, în tot acest lanț de proceduri, pentru numire, dar și pentru revocare, trebuie să aibă, cel puțin pentru avizele negative, trebuie să aibă un rol hotărător. Adică acele avize să fie conforme. Este foarte important lucrul ăsta. Când secția pentru procurori sau secția pentru judecători, dar vorbim de procurori în cazul de față, spune nu, acea procedură de numire sau acele numiri făcute de Ministrul Justiției nu sunt potrivite și avem o serie de argumente, atunci procedura ar trebui să înceteze și să se vină cu o altă numire. La fel, președintele ar trebui să aibă un cuvânt de spus important, astfel încât cele două filtre, pe de o parte propunerea ministrului, dar după aceea urmată de două filtre, să conducă la o alegere bună, potrivită. Bineînțeles că nu se poate garanta nimic, un rezultat pozitiv, depinde ca acea persoană să confirme în timp că a fost cea mai bună alegere, dar în felul ăsta, având o modalitate, o procedură echilibrată, dăm la o parte posibilitățile de a eșua în astfel de numiri și mai ales de a exista discuții că acele numiri au fost doar politice și că politicul nu a ținut cont de CSM, care este, așa, potrivit Constituției, garantul independenței justiției. Bun, trebuie să se revină la situația dinainte de Tudorel Toader, dacă vreți, adică fix în forma în care era atunci, într-un fel sau altul, sau vedeți niște nuanțe pe parcurs? CSM-ul cu acest drept de veto, să-i zicem așa, președintele, ce rol să aibă? Cel pe care l-avea, un altul? Vreau să specific faptul că PSD-ul nu a modificat acel articol, deși s-au învârtit în jurul lui. L-a interpretat Curtea Constituțională, și, cumva. Da, cu și atunci, ajutorul Curții Constituționale. Ca să poată fi inatacabil la CCR tot mecanismul ăsta, ce ar trebui făcut? Un mecanism în care Ministrul Justiției să facă propunerea, după care urmează un aviz din partea Consiliului Superior al Magistraturii care să fie conform, iar după aceea de avizul acesta să țină cont Ministrul Justiției, deci cererea să se întoarcă la Ministrul Justiției, astfel încât ceea ce îi se trimite președintelui spre numire să treacă de acest filtru. Dacă CSM-ul spune nu, ar trebui să se oprească lucrurile și să revină cu altă numire. De asemenea, președintele să aibă posibilitatea să își pună punctul de vedere și să fie iarăși un alt filtru. Și dacă toate aceste filtre acționează simultan, sunt șanse mult mai puține de a ajunge acolo o persoană nepotrivită asupra căreia să planeze, poate nemeritat, de la bun început suspiciuni. Apropo de șefii marilor parchete, domnule ministru, mergeți mai departe cu acești șefi ai parchetelor instalați pe vremea domnului Predoiu? Tocmai asta am criticat și pe vremea domnului Tudorel Toader. Faptul că vine un nou ministru nu înseamnă că trebuie să schimbe toți șefii de parchet. Adică e o idee atât de păguboasă că odată cu plecarea ministrului trebuie să plece și șefii de parchet, încât pledez pentru stabilitate, pentru păstrarea șefilor de parchete. Trebuie să lucrăm împreună. Pentru că au fost ai unui alt ministru, ci pentru că DNA-ului, de exemplu, i s-a reproșat că nu prea mai are apetit pentru a ataca dosare grele. Sigur, poate că domnul Alexe, de care vorbeam noi la începutul discuției, face o excepție, da, mă rog. Și la DICOT, cel puțin, e o situație de interimat după ce doamna Hosu și-a dat demisia că soțul i-a fost condamnat pentru
în primă instanță, nu? Da, și a fost un exemplu negativ care a confirmat faptul că totuși trebuie să ții cont de avizele CSM. A fost un aviz negativ acolo. Acolo e o situație de interimat. Interimatul în sine nu aduce prea multe lucruri bune, pentru că el creează acea senzație a unui provizorat, nu se știe cum stau lucrurile. Trebuie făcută o numire de mandat plin acolo. Pe de altă parte, în celelalte cazuri, poți trage linie după o perioadă mai lungă de timp. După un an de zile nu deci poți spune... spune... Deci le mai dați ceva răgați. Da, bineînțeles, nici n-am apucat să lucrăm împreună. Am avut o primă întâlnire astăzi cu doamna procuror general, în care domnia sa mi-a expus prioritățile și problemele din cadrul parchetului general. De multe știam, aveam cunoștință și ne-am propus o colaborare foarte apropiată pe viitor. La fel cum îmi propun și cu Consiliul Superior al Magistraturii, dar nu doar cu acești factori. E foarte important ca toți cei care sunt implicați în actul de justiție să aibă un dialog. Îmi propun pe viitor și un dialog cu Uniunea Națională a Barourilor, cu avocații, pentru că sunt un actor important în actul de justiție, fără de care nu se poate, fără avocați nu se poate. Foarte scurt o chestiune care a avut legătură, cel puțin la nivel de pretext, să zicem așa, cu ce s-a întâmplat pe vremea lui Liviu Dragnea. Condițiile din penitenciare. De aici dorința de relaxare, de a reduce pedepse, de a stabili praguri până la care ești corupt sau nu și așa mai departe. Ce se va întâmpla cu povestea asta? Că ne amintim de la ce a plecat. Nu erau locuri în închisori și nu sunt nici în continuare. Nu sunt, dar cum ați spus foarte bine, a fost un pretext de care s-au folosit foarte, foarte atent așa și eficient, aș zice, în momentul în care au modificat legea recursului compensatoriu. Ce facem, domnule ministru? Construim închisori sau relaxăm pedepse? Ca să nu mai ajungă atâta lume în închisori. Nu este vorba de relaxarea pedepselor. Nu sunt de acord cu modificări pe pedepse făcute după ureche, nici în sens de a crește pedepsele, nici de a le scădea. Trebuie să fim foarte atenți cu privire la această politică. Legea trebuie aplicată. Legea actuală trebuie aplicată. În primul rând, de la ideea asta trebuie să pornim. Da, construim și penitenciare. Și sunt în proiect construirea de penitenciare, 2 penitenciare cel puțin și alte locuri de cazare, așa se numesc, alte locuri în penitenciarele deja existente. Aceasta este o soluție. Nu putem merge pe recursul compensatoriu gândit de domnul Nicolice și de Liviu Dragnea la momentul respectiv și nici pe alte idei de relaxare totală, astfel încât să permitem punerea în libertate a unor persoane certate cu legea. Nu este obiectivul principal acela de a suprima libertatea oamenilor, însă, pe de altă parte, cine a greșit trebuie să primească o pedeapsă echilibrată, individualizată. Se vorbea și de să punem accent electronică, de o întreagă infrastructură care trebuie construită pentru asta, de tot felul de aspecte, eu știu, cibernetico-legale, dacă vreți, că în ambele planuri trebuie făcut ceva. Se accelerează? Se va accelera inclusiv pe digitalizare, există proiecte, există discuții pentru acorduri de împrumut. Vom avea bani la dispoziție pentru aceste chestiuni. Ce voiam să spun, foarte important și pentru omul de rând, este să recuperăm prejudiciile. Dincolo de latura punitivă, aceasta de a pedepsi pe cei care greșesc, după măsura faptei și nu exagerat, trebuie să avem mare atenție și cine magistrații... să facă asta? Păi, este un lanț întreg. ANAF-ul sau este un lanț întreg, nu justiția? Doar ANAF-ul, nu doar ANABI, nu doar magistrații. Împreună trebuie să facă acest lucru. Trebuie să ne punem la masă. Magistrații au un instrument foarte important de care trebuie să uziteze. Este vorba de acea confiscare extinsă. A existat confiscare extinsă și înainte de modificările de anul trecut, dar aceste modificări aduc un plus de fermitate a acestui instrument. El trebuie folosit, e foarte important să fie folosit de procurori, de judecători
pentru a exista niște sechestre foarte bine puse, foarte bine individualizate, care să fie puse ușor în executare ulterior. Să fie și lanțul care urmează după punerea sechestrelor. În momentul în care pui sechestru, da, să spun, poate e simplu să pui sechestru generic pe toată averea prezentă și viitoare a inculpatului, însă dacă se face un efort și cu ajutorul polițiștilor și se identifică foarte exact bunurile, e un efort, trebuie să identifice acele bunuri, pentru că altfel averea prezentă și viitoare rămâne pe hârtie. Da. Dar bunul X, Y, averile descoperite în anumite locuri, dosite, am văzut prin pereți și pe unde mai reușesc o ingeniozitate. Sau prin ingeniozități fiscale, prin offshore-uri exact. Și mii de suveici din asta unde să li se pierdă urma adevăraților beneficiari. Da, aici avem mult de lucru, în sensul în care cooperarea judiciară trebuie să fie îmbunătățită, să reușim să dăm de urma acestor, în termen foarte scurt, de urma acestor bunuri, să se pună sechestru pe ele, să fie valorificate și în final să fie recuperate prejudiciile. Ăsta este obiectivul principal. Înțeleg, domnule ministru, că la nivelul Parlamentului se va crea această comisie de modificare a Constituției, de revizuire a Constituției. Nu ne așteptăm neapărat să producă foarte repede multe lucruri, mai ales din momentul în care dumneavoastră, componentele coaliției, ați căzut de acord că nu vă puneți de acord asupra unor proiecte din astea majore și că cine vine cu ele trebuie să-și strângă majoritate pentru ele. Nu e vorba numai de unele care implică modificarea Constituției, dar și de revenirea la alegerea primarilor în 2 tururi. Dar sunt unele care au legătură și cu asta. Curtea Constituțională, de exemplu, felul în care funcționează, probabil alte lucruri. Care ar fi și ce calendar au, dacă există vreun astfel de calendar, în viziunea dumneavoastră cel puțin? În programul de guvernare... Acelor de la USR Plus care ați presat pentru astea. Noi, cei de la USR Plus, am avut o serie de propuneri foarte punctuale. Erau în număr de 28 de propuneri de revizuire a Constituției, care vizau multe instituții. Însă pentru a nu bloca lucrurile, pentru că știți că au fost niște negocieri și ar fi durat foarte mult, dacă intram și în discuția revizuirii Constituției, garantez că nu mai terminam câteva luni de zile. De aceea am stabilit la nivel de principiu că acel proiect fără penali în funcții publice, care e într-o situație avansată, este la Senat deja, în momentul în care se va opri pandemia, va avea prioritate, este deja o chestiune discutată. Curtea Constituțională și-a dat ok-ul în sensul în care textul respectiv a fost considerat constituțional, nu rămâne decât un vot în Senat și ulterior organizarea referendumului după ce încetează pandemia și după ce există posibilitatea organizării eficiente a acelui referendum. În rest, celelalte modificări, la fel, trebuie discutate în acea comisie de care ați vorbit. Sunt modificări referitoare la Curtea Constituțională, la modalitatea de numire a judecătorilor la Curtea Constituțională, astfel încât să nu mai fim în situația în care să existe critici asupra Curții legate de părtinire pe criterii politice sau de faptul că acele decizii au o componentă mai degrabă politică decât una tehnică juridică. Sunt și alte modificări referitoare la avocatul poporului, referitoare la Curtea de Conturi, sunt chestiuni referitoare chiar la organizarea Parlamentului. Din punctul nostru de vedere ar fi fost oportun de limitat numărul mandatelor aleșilor locali pentru a nu mai exista acele nuclee de jupâni în anumite feudele zone, de baronilor, să zicem. Feudele baronilor, care din practică am văzut că au fost create pe actuala Un singur lucru vă mai întreb foarte scurt, dacă toate lucrurile astea o să fie răsfirate pe cei 4 ani pe care îi aveți în față, cel puțin teoretic, sau dacă există termene mai precise pentru ele? În primul an, eu cred că o discuție în acea comisie poate fi făcută și poate exista un proiect la sfârșitul anului 2021 de revizuirea Constituției. Rămâne să vedem dacă va exista o majoritate necesară pentru a trece de Parlament acel proiect și a face toate aceste modificări. E foarte important să obținem acea majoritate și din punctul ăsta de vedere, dacă proiect putem agreia asupra unei forme,
varianta finală care să și treacă de Parlament, aici e greu să estimez că vom reuși să modificăm Constituția atât de repede, dar e foarte important să începem discuția, să fie cunoscută de către opinia publică. Eu am văzut și în 2003 au fost niște modificări. Oamenii trebuie să știe despre ce e vorba când merg la vot. Și dacă nu facem discuțiile astea din timp, dacă nu facem dezbaterile, iată, în emisiuni de genul acesta, nu vom fi niciodată pregătiți pentru a revizui Constituția.